Așa. Perfect. Așa, cred că putem începe. Deci, salut toți participanții care s-au conectat astăzi. Așa cum am anunțat, continuăm în acele webinare care au fost planificate în cadrul Academiei Smart Farming. Respectiv, astăzi vom avea, speakerii noștri ne vor vorbi despre marketingul digital în agricultură, respectiv despre o aplicație inovativă iFarms. Cei care au fost prezenți în cadrul workshop-ului Vision Camp de ieri, care a fost organizat în format fizic, deja au gustat puțin din ce înseamnă această aplicație, însă astăzi domnul Perjan și domnul Adrian ne vor vorbi mai pe larg despre toate aspectele, despre toate modulele și atunci când aveți întrebări, nu ezitați să le puneți în chat sau la final vom avea o sesiune de întrebări, respectiv speakerii noștri vor fi dispuși să vă răspundă la toate întrebările. Ca să nu mai trag de timp, invit pe domnul Alexandru Perjan de la Euroalun să ne salute și să ne spună de ce de fapt ne-am adunat astăzi. Vă rog frumos! Da, bună ziua! Mersi de invitație pentru o discuție mai interesantă. Sunt administratorul companiei Euroalun. Se aude bine? Da, se aude perfect. Mersi. Deci compania noastră se ocupă cu înființarea, dezvoltarea culturii alunului în Republica Moldova. Vreau să spun că abordarea noastră este la 360 de grade. Lucrăm cu soiuri de industrie. Pe lângă activitatea noastră ca cultura alunului, avem activitate și în cadrul Universității de Stat am înființat un laborator de multipropagare a plantelor. Deci suntem mai mult activăm în agricultură de ceva timp, suntem pe piață de 4 ani și am întâlnit foarte multe probleme, provocări cu care am început să căutăm soluții. Ce ține de soluția de forță de muncă și ținând cont că noi înființăm Livet și asistența noastră agronomică este de 5 ani, ne-am întâlnit cu foarte mari probleme cu personalul care nu la timp fac lucrările sau, de exemplu, nu au timp să ducă să monitorizeze livezele. Și aici am început să căutăm soluții și soluția noastră a fost digitalizarea. Ca proiect pilot am digitalizat primele livezi în cadrul companiei noastre. iFarms-ul face parte dintr-o familie foarte mare din Europa, X-Farm, care gestionează la momentul de față peste 1.300.000 de hectare de pământ. Cerem scuze, problemele tehnice, lumea se mai conectează și uită să deconecteze microfonul. Dar vă rog să continuați. Alex, la tine microfonul e deconectat. Domnul Alexandru, microfonul dumneavoastră e deconectat? Unde m-am oprit? La suprafața acoperită de X-Farm. Da, așa. X-Farm, deci grupul X-Farm digitalizează la momentul de față peste 1.300.000 de hectare. De platforma noastră se folosește la 105.000 de useri. Deci și are angajați 58 de angajați care vreau să vă spun că mai mult de jumate sunt fermieri. Deci platforma, aplicația dată a fost creată de fermieri pentru fermieri, așa și este. Deci în cadrul proiectului nostru Eu cred că ați pot să continui din... ne deosebim de multe alte inovative. Următoarea etapă este educația. În curând o să lansăm un proiect de academie în digitalizare, deci, deoarece sunt foarte multe întrebări la fermierii, nu au când sau nu cunosc modalitățile, cum ar fi mai bine sau cum soluționează problemele date în deci azi Andreana să ne vorbească mai detaliat ce ține digitalizare în gospodăriile noastre care putem să le facem și ține de aplicație de proiectul iFarms.
Andreea, mulțumim. mersi. Dau ție cuvântul. Ok. Bună ziua tuturor încă o dată. Vă mulțumesc pentru invitație. După cum a menționat și Alex, iFarms face parte dintr-o familie mai mare. X-Farm a pornit, iarăși cum a menționat Alex, de la necesitățile uneia dintre fondatori, pentru că el, de fapt, e IT-ist, taică-su era fermier, avea nevoie de ceva soluții ca să-l ajute pe taică-su și pot înțeles că, de fapt, piața actuală nu prea sunt soluții, spunem așa, care să acopere integral necesitățile fermierilor. Începând cu anul trecut, compania Euroalun a prezentat interes deosebit ca să adapteze X-Farm pentru piața din Republica Moldova, luând în considerație specificul pieței, adică o piață, să spunem așa, la început, în ceea ce ține digitalizarea, chiar eu aș spune în fază incipientă, lipsă. De aici am pornit. Aplicația este dezvoltată pentru mai multe platforme. Platforma pentru, spunem așa, device-uri mobile, telefoane mobile, tablete și platforma web, care, spunem așa, este staționară, noi o numim, o puteți folosi din fermă pentru monitorizare generală la lucrările care se efectuează sau ce se întâmplă în ferma dumneavoastră. Ieri am vorbit puțin despre logica, despre idee sau despre arhitectura acestei platforme. Deci noi pornim de la ideea că toți fermierii, dacă și-au o idee despre digitalizare, este în fază incipientă, de aceea noi oferim o bază gratuită, da? Care orice utilizator downloadând aplicația sau creându-și un cont în platforma web are acces la 14 module gratuite. Deci sunt module care noi le numim manuale, deoarece informația este introdusă și actualizată de către fermier în regim manual. Practic ceea ce face oricare fermier în ferma sa, ducând un caiet de sarcini, făcând un caiet tehnologic a câmpurilor sau a culturilor și așa mai departe. Asta fiind faza inițială, noi în X-Farm sau în cazul dat în iFarm, pentru că ei se conduc de aceleași criterii, pornim de la idee cu cât mai multă informație noi avem, cu atât mai detaliate și mai sigure și mai corecte pot fi deciziile pe care le luăm. Respectiv, baza aceasta gratuită este ok pentru inițiere în digitalizare, dar nu este suficientă. Practic, noi înlocuim acele caiete de sarcini, dar nu aducem know-how ca atare. Doar avem o bază de date în care păstrăm toate informațiile, ele se acumulează, noi avem acces la ea în fiecare an, după o perioadă mai lungă de timp și așa mai departe. Putem să revenim la informația care am introdus-o și așa mai departe. Pentru a avea aceste date suplimentare care să ne permită să luăm decizii mai corecte, nu ne trebuie să avem datele în timp real din câmp sau date colectate mai multe. Aici intervin senzorii IoT de care noi ne folosim, care trebuie să amplasați în câmp. Aceste date sunt mult mai corecte, sunt mult mai relevante, sunt mai multe, efectiv. Respectiv, avem o precizie a deciziilor luate mult mai mare. Dar important este ca aceste date nu pur și simplu să fie colectate în platformă, dar ele să fie prezentate fermierului sau persoanelor care au decizii într-un format lizibil, adică el să știe la ce se aștepte, să știe ce se întâmplă acolo. De asta în acești deja 60 de angajați despre care au pomenit Alex în platforma X-Farm, da? În familia aceasta noastră, 20 dintre ei nu doar sunt fermieri, sunt agronomi, sunt specialiști în agronomie, care ajută departamentul de IT să elaboreze acei algoritmi care analizează datele colectate de către senzori, analizează datele introduse de către fermier și oferă utilizatorului o imagine de ansamblu. O imagine de ansamblu la
ce se întâmplă, o imagine de ansamblu privind deciziile pe care el le poate lua și de asemenea le oferă utilizatorilor anumite recomandări agronomice pentru câmpurile și culturile lor în baza acestor date. Avem un modul de administrare a afacerii care în Europa, spre exemplu, începe să capte tot mai mult importanță, pentru că nu este ca scop doar creșterea culturii, deci trebuie să avem un model economic sustenabil în ferma noastră, trebuie să avem posibilitatea ca cultura care o creștem, produsele care le recoltăm, să le putem comercializa și să le putem, ca să le comercializăm corect, să avem și un preț corect. Deci administrarea afacerii din punct de vedere economic este tot un criteriu destul de important care în Europa începe să capte importanță și clienții atrag atenția tot mai mult la el. Avem, evident, componenta ceea ce ține de telemetria flotei, utilajelor care le aveți în fermă. Dezvoltăm foarte masiv acum agricultura de precizie ca să putem integra în platforma noastră mai multe instrumente care o să permită fermierilor să-și creeze cărți de prescripție, să utilizeze linii de ghidare, să facă import la aceste cărți de prescripție și să le poată distribui cu furnizorii lor de input-uri sau cu furnizorii lor de servicii, pentru că în mare parte deja se trece la prestări de servicii în unele domenii. Și ultima componentă, dar nu cea lipsită de importanță, este sustenabilitatea afacerii și trasabilitatea produsului. Lucrăm la crearea unor documente care să permită certificarea GAP a utilizatorilor X-Farm. Certificarea GAP se raportează la clienții care doresc să își comercializeze produsele cu valoare adăugată sporită. Deci vorbim despre agricultură ecologică bio. Sunt anumite reguli în acest domeniu și fără un instrument care să poată demonstra clienților dumneavoastră că produsele sunt crescute în anumite condiții, recoltate în anumite condiții, respectă anumite criterii, este destul de complicat. Adică dacă nu luăm în calcul digitalizarea în acest domeniu, practic este imposibil. Sau este foarte nevoios și birocratic. Asta ar fi ideea cum am gândit noi X-Farm și cum îl dezvoltăm noi la moment. Și aceste criterii se aplică inclusiv la iFarms, evident cu anumite ajustări care intervin ca recomandări din partea companiei Eurolund, ei fiind prezenți în piață și știind mai precis solicitările clienților. După cum spuneam, sunt module gratuite, sunt module premium care este și cu invenții. Поделай другую, da? Sunt module gratuite, sunt module premium, module care se bazează pe o anumită plată sub formă de abonament. Modulele sunt independente, deci nu astea 14 le aveți în momentul în care vă creați un cont. Premium, dumneavoastră vi le selectați modulele de care aveți nevoie, deci nu sunteți obligați să luați, spre exemplu, modulul de dozaj și produse chimice și doar după asta să luați protecția plantelor. Nu să puteți luați protecția plantelor separat, dozajul și produsele chimice, fiind, spunem, o persoană responsabilă în ferma dumneavoastră care știe cum să lucreze cu produsele fitosanitare. O să ne oprim puțin la funcțiile de bază, care, practic, creându-vă contul dumneavoastră, aveți acces la el nelimitat. Vreau să accentuez chestia asta. Deci, modulele gratuite în iFarms sunt pe o perioadă nelimitată și nu depind de suprafața care dumneavoastră prelucrați. Puteți să aveți 50 de hectare, 100 de hectare, 10.000 de hectare, nu contează. În momentul în care v-ați făcut un cont iFarms, dumneavoastră aveți acces la aceste module pentru totdeauna și pe toată suprafața. Prima, ceea ce noi utilizăm în iFarms, este o hartă pe bază la Google, care ne permite să vizualizăm câmpurile, senzorii, să desenăm câmpurile, practic să creăm câmpurile noastre separat. Avem instrumente de bază în chestia asta. Practic, cu harta noi este baza lucrului cu iFarms.
Spuneam că trebuie să faceți câmpuri. Practic, câmpul este elementul de bază pentru iFarms, pentru că în câmpuri dumneavoastră duceți evidența la culturi, la soiuri, acolo urmăriți dăunătorii, de acolo colectați informațiile. Fără ca să creați câmp în iFarms, practic nu o să aveți acces la alte compartimente, pentru că el nu știe ce să urmărească. Majoritatea funcțiilor Pro, apropo, lucrează anume cu câmpuri, pentru că se referă la ceea ce se întâmplă în câmpurile dumneavoastră. Activitățile sunt practic lucrările care se efectuează în ferma dumneavoastră. Dumneavoastră le puteți crea, le puteți urmări, le puteți încredința în anumitor persoane care au cont, spre exemplu, în același iFarms. Dacă aveți, nu știu, 3 angajați, fiecare își face contul lui, dumneavoastră, din platformă, puteți selecta o activitate din lista de activități sau crea o activitate aparte. O puteți însărcina unui operator, ca el, în momentul în care a finisat lucrarea, să pună această lucrare ca executată. După cum menționa Alex în prezentarea sa inițială, avem foarte des situații cu deficit de forță de muncă sau deficit de forță de muncă calificată, respectiv persoanele care au decizii nu se pot raporta sau nu se pot baza pe informațiile care ei le propagă către angajați. Dacă ați spus unui lucrător că trebuie să mergem în livadă, nu știu, la stropit, și ați dat această însărcinare dimineață, la ora 3 după amiază, nu știu dacă lucrarea a fost efectuată. Cu acest modul simplu și gratuit, puteți face chestia asta. Îi dați însărcinare operatorului, în momentul în care au făcut operația, poate spune operația ca îndeplinită în platformă și dumneavoastră o să vedeți că ea a fost executată. Aveți o urmărire mai coerentă a activităților și respectiv iarăși puteți luați anumite decizii. Exportul de informații e un comportament destul de important, pentru că în mare majoritatea cazurilor informațiile care le dețin fermierii ulterior trebuie să le împărtășească cu persoane terțe, nu știu, că vă duceți la bancă cu un raport financiar, că aveți un agronom care este din afară, care vine și vă prestează servicii și respectiv trebuie să-i dați informații. Aveți o interacțiune, nu știu, cu inspectoratul fiscal, cu mai multe structuri. Din iFarm, dumneavoastră puteți să exportați practic toate informațiile care au fost introduse acolo. Evident, cu cât mai multe informații introduceți, cu cât mai bine duceți manual această platformă digitală, cu atât mai multe informații puteți să oferiți persoanelor interesate. Produsele, după cum spuneam, sunt produsele fitosanitare. Lucrăm la conectarea la Registrul Produselor Fitosanitare din Republica Moldova. Sunt anumite nuanțe legislative ca fermierii să aibă acces practic la întreaga listă de produse cu care ei pot lucra. În aplicație dumneavoastră puteți să vizualizați atât produsele care o să fie adăugate sau să adăugați produsele dumneavoastră, pentru că sunt anumite chestii, anumite produse fitosanitare care, spre exemplu, în Europa, unde noi avem acces la baze de date și de noi luăm informațiile, nu mai sunt deja actuale, dar în Moldova încă sunt omologate, respectiv dumneavoastră puteți să vă aduceți produsele, să vă adăugați produsele, cer scuze, în platformă, să adăugați specificul lor, se folosește la anumită cultură, ce dozaj, ce produs activ are și așa mai departe. Depozitul, practic, e un depozit virtual unde dumneavoastră puteți să adăugați toate elementele care le aveți în fermă, că se referă asta la unelte, scule, produse fitosanitare, produse recoltate și așa mai departe. Satelit, versiunea gratuită, vorbeam și ieri despre chestia asta, deci e o funcție care vă permite să aveți odată la 5 zile o poză din câmpurile care dumneavoastră vi le-ați creat în platformă. Și poza asta este indicele de vegetație a culturilor. Deci după acest indice NDVI, cum îi spune lui, dumneavoastră puteți să înțelegeți care este starea culturilor în câmpurile dumneavoastră. Dacă sunteți sau dacă aveți o persoană care ia decizii și ea nu se află fizic în fermă, și asta se întâmplă tot mai des în ultima perioadă, sunt diferiți investitori care poate să stea în cazul Republicii Moldova în Chișinău, iar ferma este undeva în Briceni, el din oficiu din Chișinău poate să vizualizeze acest indice NDVI, să vadă care este starea culturilor
și să ia o decizie, ca să facă o vizită în câmp sau să atragă atenția lucrătorilor care se află în teren pe sistemul. În câmpul numărul 4 am observat după indicele de vegetație că avem o problemă, să meargă să vadă care e starea fizică în câmp. Note sunt notițe care dumneavoastră le puteți adăuga în afară de informațiile care sunt deja create în iFarm. Încă, nu știu, mergeți în câmp, ați văzut o problemă, nu o puteți identifica un modul specific în iFarms care să vă permite să indicați aceste informații. Puteți faceți, nu știu, o poză în câmp, să faceți o mențiune. Avem, nu știu, în Republica Moldova nu este actual. Spre exemplu, în România, foarte mulți clienți folosesc notele pentru atacurile de animale sălbatice, mistreți, urși în culturile sale. Își evidențiază câmpurile unde au chestia asta, pentru că ulterior se pot adresa la structurile unde și-au asigurat culturile, ca un exemplu. Silozuri, se referă mai mult la silozuri, nu știu cât de actuală este pentru Republica Moldova această funcție, dar ea este gratuită. Practic, în baza intrărilor și ieșirilor din ferma dumneavoastră, urmăriți nivelul producției care v-a mai rămas în silozuri sau în depozite. Încărcări, e încă un modul care noi personal nu ne-am așteptat să fie așa de întrebuințat în Europa de Est, dar asta este. Practic urmăriți încărcările efectuate în timpul recoltei din câmp. Da? Dumneavoastră indicați, de la combină s-a încărcat, nu știu, 10 tone de grâu, puteți indica anumite caracteristici calitative, gen umiditate, impurități, conținut de anumite substanțe. Și acest modul, dat fiind faptul că știți că ați încărcat în timpul recoltării, aveți o idee cât ar trebui să fie în depozit. Deci e un checking dublu, o verificare dublă a volumelor. Din câte am înțeles, e actual în Europa de Est pentru că se fură. Da. E așa o remarcă de la unii fermieri care folosesc X-Farm sau Y-Farm. Acces, din punctul meu de vedere, asta e un atu foarte mare, un plus foarte mare al iFarm-ului. Deci, practic, dumneavoastră puteți crea roluri muncitorilor dumneavoastră sau angajaților dumneavoastră sau partenerilor dumneavoastră și să le atribuiți anumite drepturi. Numărul de conectări la contul dumneavoastră este nelimitat. Adică puteți face 5 conexiuni suplimentare, 10, 15, 20, nu contează. Și fiecare conexiuni suplimentare să oferiți anumite roluri. Nu știu, operatorilor din câmp, tractoriștilor, le dați anumite roluri doar să primească informația de la dumneavoastră și să poată accesa și da ca îndeplinite activitățile, unui agronom să-i dați voie să creeze activități pentru muncitori. Nu știu, spre exemplu, contabila sau contabilul să aibă acces la partea ce ține de încărcări, adică urmărirea volumilor și așa mai departe. E foarte ok că puteți distribui atât responsabilitățile cât și drepturile acestor utilizatori. Următorul modul sunt documentele. Practic, noi spunem că e un modul de contabilitate primară. Dumneavoastră puteți scana și încărca facturile de recepție, facturile de vânzare, alte acte care le folosiți în activitatea de zi cu zi și puteți să păstrați această copie digitală în platformă, să aveți acces la ea mereu, să nu trebuiască să, nu știu, sunați contabila să întrebați cât a fost factura către un anumit agent economic. Deschideți aplicația și aveți toată informația indicată acolo. Flota îi registru utilajelor, echipamentelor care dumneavoastră le aveți în fermă, le adăugați dumneavoastră. Dacă cât mai multe informații menționați despre ele, cu atât mai ușor să fie să urmăriți, nu știu, mentenanță, consum și așa mai departe, dar iarăși, asta fiind modulul gratuit, trebuie să introduceți dumneavoastră informațiile. De asemenea, dacă creați flota, în momentul în care creați activități, puteți indicați cu ce utilaje aceste activități trebuie să îndeplinite. Revenind la ceea ce vorbeam despre produse, aceeași chestie, dacă creați o activitate de protecție a plantelor, să presupunem, puteți indica produsul din lista de produse, puteți indica flota
din flotă puteți indica utilajul cu care se execută această lucrare, iar dacă creați acces la mai mulți angajați și operatori, puteți să indicați și persoana care efectuează această lucrare. Senzori, după cum spuneam, noi ne ghidăm de ideea că cât mai multă informație avem, cu atât mai coerente și mai precise sunt deciziile pe care le luăm. Respectiv, noi inclusiv în compartimentul gratuit al iFarms oferim posibilitatea de a vizualiza și a monitoriza informațiile de la senzori. Deci nu impunem clientul să achiziționeze module Pro. Vă achiziționați senzorii, îi amplasați în câmp, îi conectați la platformă și îi puteți vizualiza, puteți citi informația care ei vă generează. Da, în cazul dat, dumneavoastră trebuie să faceți această vizualizare, să spunem așa, în momentul în care deschideți aplicația. Nu aveți acces la mesaje de înștiințare de la senzor, nu vă puteți seta alarme și așa mai departe, dar puteți vizualiza informația și asta deja e o chestie destul de importantă pentru că salvează timp, nu trebuie să mergeți în câmp, aveți informația mult mai precisă decât v-ar putea o comunica un angajat. De aceea noi am considerat important să avem un modul care permite vizualizarea informațiilor de la senzori. Cam acestea ar fi modulele gratuite. După cum spuneam, downloadarea aplicației și crearea contului automat vă deschide aceste module. Noi, când am inițiat proiectul X-Farm, am considerat că o tranziție treptată spre digitalizare o să fie mult mai constructivă și mult mai benefică pentru fermieri. Pentru ei mult mai ușor să spună, ok, eu nu am încredere în digitalizare, în senzori, în modulele dumneavoastră, nu vreau să le utilizez. Ok, nicio problemă, luați modulele gratuite, sunt același ca ei de sarcini, doar îl păstrați în format digital. Îl aveți mereu la îndemână, el nu se pierde, îl puteți deschide din orice loc al lumii, practic, puteți da acces anumitor persoane și așa mai departe. Însă, spun așa, scopul nostru este să oferim fermierilor instrumente moderne de gestionare a fermei, a afacerii, și pentru asta noi suntem ferm convinși că fermierii trebuie să treacă de la aceste module gratuite la anumite module Pro, Premium, în care sunt implicate scheme agronomice, în care sunt implicate inteligența artificială, în care sunt implicați senzori și arhitectura senzorilor care noi în X-Farm, respectiv în iFarms, o promovăm. Din funcțiile Pro avem agrometeo, practic este prognoza meteo pentru 7 zile. Noi folosim un prestator de servicii pentru această prognoză meteo, deci el nu se bazează pe stațiile meteo care le aveți dumneavoastră în câmp, ele vă generează doar informația în timp real din câmpurile dumneavoastră. Prognoza aceasta meteo e de la un serviciu specializat anume în prognoze meteo pentru agricultură. Deci nu este prognoza meteo standard. Se referă anume la agricultură. Sunt parametri specifici pentru agricultură și este o precizie destul de mare. Prognoza este pentru 7 zile și ea se ia în considerație în modulele de protecție a plantelor. Alerte îi, din punctul meu de vedere, un modul, unul dintre cele mai importante module, sunt acele alerte care dumneavoastră vi le puteți seta în aplicație, ca aplicația să vă transmită mesaje, mail-uri, alerte pe telefonul mobil sau în platformă, privind anumite criterii care dumneavoastră le-ați setat. Ca exemplu, dumneavoastră vă interesează o lucrare de protecție a plantelor în livadă. Doriți să faceți o stropire cu o anumită substanță. Acea substanță trebuie pulverizată la temperaturi de maxim, spunem, 30 de grade. Dumneavoastră vă puteți seta alertă ca stația meteo, în momentul în care ajunge temperatura din câmpul ăla la 29 de grade, să vă trimită o înștiințare, o alertă pe telefonul mobil,
că temperatura este 29 de grade, respectiv dumneavoastră puteți informați operatorul care este în câmpul ăla să oprească lucrarea în cauză. Alt exemplu, aveți campanie de primăvară pentru însămânțare, vă interesează temperatura și umiditatea din anumite parcele în care doriți să faceți chestia asta. Dacă, nu știu, inginerul sau agronomul dumneavoastră nu este din fermă, el nu poate vizualiza câmpurile, nu poate să meargă zilnic să facă această inspecție, aveți senzor care vă spune care este această temperatură și umiditate, vă setați parametrii la care vreți să vină înștiințare. Nu știu, ne interesează temperatura în sol 4 grade, umiditate 12%, 20%, aceste parametri dumneavoastră îi setați din platformă și când ele se îndeplinesc, vă vine înștiințare. Deci, alertele funcționează și după logica sau și după logica și sau, adică puteți să setați 1-2 parametri, puteți să setați 1-2 parametri care se exclud unul pe altul și așa mai departe. Important este că alertele nu sunt rigide. Dumneavoastră vă setați aceste praguri în care platforma să vă dea informații, să vă trimită alerte. Asta este foarte important pentru că dacă vorbim de dăunători, de grad de protecție, de temperaturi și așa mai departe, fiecare fermier este independent să-și ia deciziile sale. El își acceptă un anumit nivel de risc, el își acceptă un anumit nivel de impact asupra culturilor. Pentru alt fermier, aceste date nu sunt ok și el își dorește alți parametri. Date și dozare. După cum spuneam, dorim să conectăm platforma iFarms la registrul de produse fitosanitare și respectiv să avem inclusiv în iFarms recomandările pentru dozaje la produsele fitosanitare. Dat fiind faptul că suntem la început de cale, putem să spunem așa, cu iFarms, nu avem chestia asta, avem această experiență, spre exemplu, în Italia, cu Baza Națională de Date pentru Produse de Protecție a Plantelor și respectiv în Xfarm, în aplicația noastră de bază, noi avem deja recomandările pentru produsele care sunt utilizate de către fermieri. Practic, dumneavoastră aveți dozajele care trebuie să le utilizați, culturile care trebuie să le utilizați, produsele active și așa mai departe. Modulul de finanțe e un modul de, noi spunem, contabilitate primară. Permite să vă urmăriți cheltuielile pe fiecare câmp, pe diferite culturi, pe anumite utilaje, pe anumiți operatori și așa mai departe, ca să aveți o imagine mai coerentă asupra efectelor economice la anumite lucrări, efectelor economice la anumite culturi. Marea majoritate a fermierilor pot să spună dacă într-un an sau în ultimii 5 ani care a fost rezultatul lor economic în fermă. Nu știu, am avut pierderi, am ieșit pe plus, poate să spună, am ieșit pe plus la floare, am ieșit pe minus la porumb, chestii de genul ăsta. Dar este foarte greu să urmăriți, spre exemplu, în care câmp a ieșit mai mult pe floare, a ieșit pe plus pe floare. Poate acolo a fost făcută o lucrare în minus. De ce a fost făcută o lucrare în minus? Păi, acest modul de finanțe permite urmărirea acestor parametri ca să ne putem crea o imagine pe ansamblu și particulară pentru fiecare cultură ca să luăm deciziile mai coerente. Modulul Satelit Pro, deci noi îl aveam pe ăla gratuit, care vă oferea odată la 5 zile o poză cu indicele de vegetație al plantelor. Acest modul Pro, în afară de indicele de vegetație a plantelor, ne mai oferă alți 7 indici. De asemenea, modulul Pro permite păstrarea unui istoric în perioada unui an. Deci, dumneavoastră puteți să ridicați pozele de acum un an și să faceți o comparație între situația actuală care aveți în câmp, ce a fost anul trecut, să trageți anumite paralele, să analizați informația în cauză și să luați anumite decizii. Puteți compara anumite câmpuri și diferiți indici între ei. Asta e o chestie tot destul de importantă, iarăși, când vorbim despre rezultatele de anumitor culturi pe câmpuri diferite.
Imaginea de asemenea este odată la 5 zile și avem o rezoluție de 10 pe 10. Deci 10 pe 10 metri este un pixel practic în aplicație. Vrem să îmbunătățim această rezoluție, pentru că 10 pe 10 este o suprafață destul de mare, dar cel puțin avem o informație relevantă din câmp. Recomandări și analiză Hertz este un modul la care participă inclusiv echipa de la X-Farm, în cazul dat, pentru că se oferă o posibilitate de a crea cărți de prescripție. Da? Dacă dumneavoastră aveți utilaje care vă permit să faceți introducere de produse variabile, nu știu, însămânțare variabilă, fertilizare variabilă, toată informația asta poate fi încărcată în platformă și respectiv ulterior poate fi analizată cu anumite recomandări de creștere sau scădere a fertilizantului, a volumului, de identificarea a unor cauze care pot fi în câmpul ăla de ce nu și-au impactul produsele și așa mai departe. Utilizăm mai multe formate, respectiv dumneavoastră puteți să încărcați sau să descărcați cărți de prescripție în platformă. Următorul sunt rapoartele avansate. Deci, practic, la acest capitol, dumneavoastră puteți să scoateți rapoarte din platformă pentru anumite structuri guvernamentale, pentru certificarea GAP, spre exemplu, ceea ce spuneam anterior. Sunt rapoarte, deci dacă vorbeam de modulul gratuit, acolo erau pur și simplu export de informații care dumneavoastră le-ați introdus în platformă. Rapoartele avansate permit exportarea de documente specifice, spre exemplu, necesare pentru certificarea GAP. Reduce foarte drastic timpul pierdut pentru pregătirea acestui dosar la certificare ecologică și așa mai departe. Modulul de protecție, din punctul meu de vedere, acesta este un modul critic pentru fermieri. De aceea iFarms și, X-Farm au atras atenție majoră acestui modul. Deci este modulul care permite să obțineți recomandări și indicații pentru protecția plantelor. Utilizează informații vaste de la senzori, utilizează informațiile primite prin modulul de meteo, agrometeo, și analizându-le împreună, algoritmul din platformă, care utilizează inclusiv inteligența artificială, vă dă anumite recomandări pentru tratare în câmpuri. Cu modulul de protecție sunt foarte strâns legate de asemenea și alertele. Deci, ca exemplu, aveți un câmp care a fost tratat săptămâna trecută cu o anumită substanță împotriva anumitor dăunători. Dumneavoastră vă puteți seta o alarmă când, luând în considerație toți factorii, condițiile meteo actuale, plus prognoza meteo și așa mai departe, platforma o să vă dea o înștiințare când gradul de protecție a acestei culturi după acest tratament o să scadă. Gradul de protecție îl setați dumneavoastră când să vă vină alertarea, fiind 80%, 90%, nu știu, 50%, care îl doriți dumneavoastră. De asemenea, modulul de protecție vă dă recomandări de tratare. El vede starea reală din câmp, el înțelege că gradul de protecție spre spunea unui câmp este scăzut, el înțelege că condițiile colectate de la senzori și de la prognoza meteo sunt prielnice pentru apariția unui anumit dăunător și el vă spune, câmpul numărul 3 are un grad de protecție setat de dumneavoastră, nu știu, la 50%, da? Vă spune, câmpul numărul 3 este risc de apariție a unui dăunător de 90%, însă gradul de protecție a acestui câmp este 60%. În momentul în care o să scadă la 50%, o să vină înștiințare. A scăzut gradul de protecție, riscul de apariție a dăunătorului este de asemenea destul de mare, dumneavoastră puteți lua o decizie. Merg să fac un tratament preventiv sau fac un tratament post-factum. Deci, modulul de protecție este critic inclusiv pentru acei fermieri care nu au un agronom specializat în câmp, respectiv
aplică la consultanți externi și consultanții utilizând un astfel de modul, fermierul ar putea să scadă din dependența de aceste servicii, să-și reducă costurile pentru aceste servicii, să-și sporească viteza de reacție, da? Și respectiv scadă impactul dăunătorilor asupra culturilor sale. Din experiența noastră, din aceste 1.300.000 de hectare suprafață, cât la moment noi avem digitalizat și prelucrat cu X-Farm în întreaga Europa, cred că 85% din această suprafață fermierii utilizează modulul de protecție. Deci este un modul, aș spune, cheie și este un modul care practic ne diferențiază în mare parte de alte platforme, să spunem așa. Sfaturi pentru irigare este, cred că, al doilea cel mai popular modul din platforma X-Farm. Nu știu cum o să stăm cu iFarms în Moldova, pentru că totuși trebuie să avem o rețea de irigație bine dezvoltată. Are același algoritm ca și modulul de protecție. Dacă aveți sisteme de irigare, acest modul colectează informația de la senzorii din sol, colectează informația de la stația meteo, ia în calcul prognozele și vă dă recomandări privind cantitatea și timpii când dumneavoastră să porniți sistemele de irigare. De asemenea, puteți urmări impactul sau avea prognoze privind impactul asupra producției finale, având un sistem de irigare bine definit și cu recomandările obținute datorită platformei, reduceți din stresul care l-au plantele, respectiv scadeți riscul ca să apară anumiți dăunători și așa mai departe. Deci, dacă modulul de protecție a plantelor îl au 85% din fermierii care folosesc platformele noastre, cred că modulul pentru irigații la aproximativ 60-50%. Deci este un modul foarte răspândit, dar, mă repet, în țările unde avem clienți care utilizează sisteme de irigare. Telemetria e un modul care vă permite să urmăriți flota de echipamente care dumneavoastră le aveți în fermă. Ce este important la acest modul este că dumneavoastră urmăriți nu doar tractoare, combine, nu știu, alte utilaje motorizate, dumneavoastră puteți urmări inclusiv utilajele care lucrează cu aceste tractoare. Deci avem avem senzori, să spunem așa, care se pun în tractor, dar în același timp avem soluții pentru a uni uneltele din spatele tractorului cu tractorul și să avem în platformă inclusiv informația că, nu știu, tractorul nostru lucrează în câmpul numărul 4 cu utilajul, nu știu, cu plugul. Da? Deci putem urmări inclusiv utilaje care nu au nimic cu digitalizarea. De ce am dezvoltat această soluție? Este important ca fermierul să aibă o imagine cât mai vastă asupra ceea ce se întâmplă la el în câmp. Adică el poate să tragă o concluzie că în câmpul numărul 4, eu anul trecut am pregătit terenul cu tractorul X și cu plugul Y, da? Am avut un impact economic ca consum, am avut un impact economic ca calitate de prelucrare a solului și am avut o recoltă X. În câmpul numărul 2 a fost poate același tractor cu alt utilaj, nu am făcut pregătirea terenului cu plugul, am făcut o pregătire a terenului, nu știu, cu disc sau cu alt utilaj, am avut un alt impact economic ca consum, am avut un alt impact asupra calității de pregătire a solului și am un alt impact ca recoltă. Deci telemetria este, din punctul meu de vedere, un modul care o să se dezvolte tot mai mult și mai mult. Plus, foarte mulți fermieri spun că ei vor să-și urmărească atent flota, consumul de motorină, orele utilizate, să aibă informații digitală privind la mentenanța utilajelor, când a fost făcută, când trebuie efectuată următoarea mentenanță și așa mai departe. Deci, modulul de telemetrie dă informații foarte importante din punct de vedere economic și a deciziilor care afectează economic ferma dumneavoastră.
Managementul operațional și planul de sarcini e un modul destul de specific. Aici intervine costuri suplimentare și implică specialiștii din X-Farm. Deci se elaborează un plan de lucru pentru fiecare fermier care accesează acest modul. El trebuie identificat și discutat cu fiecare fermier în parte. Dacă fermierii își au ca scop crearea unei ferme sau integrarea fermei sale într-un ciclu, spre exemplu, ecologic, da? Ei trebuie să respecte anumiți pași și atunci specialiștii din X-Farm vin cu acest modul de management operațional și plan de sarcini. Deci noi consultăm fermierul în care direcții și ce pași trebuie să facă el, îl consultăm cu anumiți specialiști, spre exemplu, din agronomie, din domeniul agriculturii ecologice, ca el să poată atinge acest scop care el și-a pus în față. Planificare și buget, practic, e un modul care vine după toate celelalte, ca să vă puteți face o idee despre ce faceți pe viitor în ferma dumneavoastră, da? Vă permite să urmăriți impactul economic a diferitor culturi, vă permite să planificați rotația culturilor în diferite terenuri și respectiv din rezultatele obținute să vă faceți o imagine pe ansamblu în ce direcție doriți să mișcați dezvoltarea în ferma dumneavoastră, ce culturi ar trebui poate să le scoateți din rotația culturilor sau să le aduceți în rotația culturilor, să creșteți suprafețele și mai departe. Ce impact asupra bugetelor are culturile în parte sau modulele și tehnologiile aplicate în ferma dumneavoastră. Cam astea ar fi modulele Pro. După cum spuneam, ele sunt independente, deci dumneavoastră nu sunteți obligat să luați pachete de module sau dacă aveți nevoie de un modul respectiv să fiți obligați să luați pe altul. Fiecare fermier decide pentru el care modul este important, care modul el consideră că o să aibă un impact mai mare asupra fermei, asupra deciziilor pe care le ia și respectiv să-și aleagă aceste module. Modulele Pro, în mare parte, utilizează senzori, stații meteo și senzori IoT. Sunt module ca, spre exemplu, planificare sau management care pot funcționa și fără senzori. Însă, în mare parte, după cum spuneam, din experiența noastră, protecția plantelor sau modulul de recomandări la irigații sunt unele dintre cele mai răspândite. Telemetria este un modul tot foarte răspândit. Acolo, fără senzori, practic, nu putem oferi un instrument fiabil. Mai mult decât atât, noi considerăm că senzorii ne oferă o informație, o imagine mult mai corectă, informații mult mai vaste și mai precise și ne oferă în timp real din câmp. Ieri pomenisem despre un fermier din România care are o suprafață de 800 de hectare, are o fermă de 800 de hectare și dumnealui are 120 de câmpuri. Deci el spune că e o primăvară când am perioada de însămânțare. Pentru el este fizic dificil să viziteze fiecare câmp ca să se convingă că în câmpurile astea sunt condițiile prielnice pentru sămânat. El folosește foarte mulți senzori. Pentru că are informații de la senzor, poate merge punctual în câmpul numărul 4, în câmpul numărul 30, în câmpul numărul 40, să se convingă că acolo condițiile sunt așa cum le spune senzorul. Această schemă, rețeaua iFarm sau IoT, reprezintă arhitectura sau arhitectura de circulație a informației în cadrul iFarms. Deci noi avem senzori primari amplasați în câmp. Ăștia pot fi senzori de umiditate a solului, senzori de umiditate a frunzei, senzori de radiație solară, capcane pentru insecte, mai multe tipuri de senzori, care comunică cu o stație meteo. Noi stațiile meteo de obicei le folosim pe post
de receptor-emițător. Deci stația meteo colectează informațiile de la senzor și ulterior le încarcă în platformă. În dependență de condițiile dumneavoastră la sol, dacă aveți dealuri multe și forestiere, câmpuri îndepărtate între ele și mai departe, senzorii de asemenea pot fi dotați, senzorii primari pot fi dotați cu cartele SIM care se comunice direct cu serverele noastre. De obicei, ele comunică cu stația meteo prin unde radio, distanța fiind de la 1 la 3 km, o rază de 1-3 km, în dependență de, cum vă spuneam, condițiile la sol. Informația încărcată de la senzor în platforma noastră, în dependență de modulul care dumneavoastră îl aveți, este analizată și direcționată către contul dumneavoastră într-o anumită formă. Adică dacă aveți modul de protecție a plantelor, inteligența artificială analizează informațiile captate de la senzor și vă dă pe telefonul mobil sau pe platforma web recomandările despre care vorbisem anterior, informațiile relevante din câmp ca să luați o decizie cât mai corectă. Spuneam, inima la acest algoritm este stația meteo. Noi folosim stații meteo Davis. Din punctul nostru de vedere sunt, cred că unul din producătorii principali, deci noi nu producem inclusiv senzorii, noi facem incluziunea senzorilor la diferiți producători în platforma noastră. Stația poate fi pro sau simplă, în dependență de aceasta depinde câte tipuri de informații sau câți factori urmărește ea: temperatură, umiditate, aer, presiune, radiații solare, direcție și viteză vânt, pluviometrie, mai mulți factori. Senzorii primari despre care vă vorbeam sunt senzori pentru umiditate, temperatură, sol. Sunt de mai multe tipuri care vă permit măsurarea acestor parametri într-un anumit loc, urmărirea acestor parametri la diferite adâncimi, urmărirea atât a umidității, temperaturii, cât și a conductibilității electrice, care ne permite să ne facem o imagine privind pH-ul solului. Avem senzori de umiditate a frunzei, care permit urmărirea stării frunzelor culturilor, respectiv avem informații despre dăunătorii care e posibil să apară în modulul de protecție a plantelor. Asta e foarte important. Avem capcane pentru insecte și aici este foarte important că capcanele pentru insecte sunt diverse în dependență de cultură. În multe din ele se folosește inteligență artificială, începând cu 2021, deja avem un an de testări, de fapt nu sunt testări, deja este implementat. Începând cu anul 2021, iunie 2021, practic, capcanele X-Trap de la X-Farm, care le utilizează și iFarms, practic, algoritmul, în baza pozei care o primim din capcană, analizează imaginea și identifică acele insecte care noi le-am selectat și le numără. Mai mult decât atât, algoritmul a fost setat să identifice și pragul acesta de risc. Adică, nu știu, dacă avem o insectă care noi urmărim, platforma nu reacționează, doar ne spune că avem una. Dar ea știe că putem să avem un atac în câmp de la un număr anumit. Avem capcane pentru culturi din nucifere, spre exemplu, dat fiind faptul că Euralun sunt specializați în acest domeniu. Și în anul acesta testăm deocamdată, dar cred că deja la sfârșitul lunii iulie o să fie finalizat testul acesta cu modelele de previziune pentru insecte, deci în care noi o să captăm inclusiv, o să avem un pronostic nu doar la dăunători, la boli, ci și la insecte. Și mai sunt senzori de urmărire a nivelului de ape, îl utilizează în special sau crescătorii de orez, nu știu dacă în Republica Moldova aceasta este un domeniu de activitate, sau acei fermieri care au bazine acvatice din care efectuează irigații. Senzorii pentru telemetrie,
pentru urmărirea consumului, pentru urmărirea utilajelor și așa mai departe. Iarăși, independent, putem să avem această telemetrie, după cum spuneam, pe toate utilajele care le avem noi în fermă, în dependență de dotarea tehnică a lor. Avem și senzori diversi care ne permit să urmărim un șir de parametri. Și dacă, spre exemplu, avem un utilaj mai vechi, un tractor mai vechi, genul cum ar fi în Republica Moldova, MTZ, Belarus, numiți-l cum doriți dumneavoastră, un tractor simplu care poate nu are șină CAN, el putem urmări doar un anumit șir de parametri, dar putem integra orice utilaj în platforma iFarms ca să avem un control asupra lor. Cam asta ar fi o prezentare per ansamblu a fiecărui modul, mai mult sau mai puțin detaliat. Eu recomand persoanelor interesate să-și downloadeze aplicația, să-și deschidă un cont, să încerce să facă, să introducă date din ferma lor în această platformă și să vadă cum funcționează. În plus, aveți compania Euro-Alun în Republica Moldova, domnul Alexandru, care este mereu disponibil să vă ajute cu ceva recomandări, ce ar merge în ferma dumneavoastră, ce module vi s-ar potrivi în dependență de culturi și așa mai departe. Dacă aveți întrebări, o să fiu foarte bucuros să vă răspund. Vă mulțumim foarte mult și deschidem sesiunea de întrebări. Vă rog frumos, persoanele interesate pot conecta microfonul sau pot scrie un mesaj în chat. Până se adaugă o întrebare în chat sau un microfon, pot să adaug încă una, că levețele noastre sunt toate în circuit ecologic. Deci pentru asta, pentru noi, este o soluție foarte importantă, deoarece avem controale de la organisme de certificare. A fost acum recent, am avut control, deci vizită. Mi-a fost foarte ușor să exportez un document, registru de activități, să-l prezint, foarte util. Deci toate activitățile ce ține de fito, care am făcut activități, cu utilajele, ce activități am făcut în levețile X, Y. Deci sunt instrumente foarte bune. Posibilitatea de a monitoriza, a gestiona gospodărie de la distanță este foarte, foarte în ziua de azi utilă, cum vedem cu prețurile la carburanți, prețurile la mai multe. Dacă sunt întrebări, o întrebări? Momentan nu văd în chat întrebări, dar aș avea eu una care cred că ar acoperi întrebarea tuturor. La aspectul financiar, cât ne-ar costa aspectul pro și pentru că ați spus că nu aplicația în sine este necesară, doar aplicația în sine este necesară, dar sunt necesari și senzori și tot câteva din alte tools, da, care ar fi necesare de setat în cadrul unei ferme. Cam cât ar fi, spre exemplu, pentru o fermă așa micuță, da? Cheltuielile care le-ar putea întâlni sau suporta un antreprenor în cazul în care ar dori să descarce această aplicație, să utilizeze aspectul pro și să achiziționeze careva din toolsurile date, senzori sau... Merge vorba de, în primul rând, trebuie să înțelegem despre care culturi, ce gospodărie vrem, ce dorim să vedem. Un model, un exemplu, recent am făcut la un client, am instalat stația Elemete cu senzorul, tot merge vorba de levadă pe alun, deoarece la noi au văzut deja, clienții noștri au fost la noi și au văzut o posibilitate de a evalua cum lucrează stația, aplicația. Deci o levadă de 70 de hectare de alun, clientul îl costă toate stația meteo, senzor pe umiditatea solului, senzor pe boli, vegetație, cum s-ar spune, și senzorul pe insecte, aproximativ ajunge la 3500 de euro, preț fără TVA, cu un abonament pe an de 660 de euro. Dar, iarăși, cum a vorbit și colegul meu, Andreian, avem foarte multe funcții gratuite care sunt foarte utile. Ca să-l suplinesc pe Alex. Da? În prezentarea de ieri eu vorbeam despre anumite pachete. Astăzi le-am exclus din prezentare din simplu motiv pentru că sunt pachete care noi le-am dezvoltat pentru, sau mă rog, în baza experienței care le avem în alte piețe, spre exemplu Italia,
Franța, Spania, România, da? Acolo putem să vorbim de anumite prețuri. Vorbeam că iFarms-ul, modulele Pro sunt module separate. Deci dacă fermierul dorește să-și iei doar un anumit modul, o să fie un anumit cost. Costurile diferă de la modul la modul. A spus Alex că o livadă de 70 de hectare de alun care ei au montat senzorii săptămâna trecută sau 2 săptămâni, nu mai țin minte, l-a costat pe fermier 3.000 și ceva de euro senzorii plus abonament anual. Important să înțelegem că noi senzorii achiziționăm inițial, ei au o perioadă de funcționare de aproximativ, noi avem senzori care funcționează și 4-5 ani, noi dăm garanție 2 ani la ei. Iar ulterior, în fiecare an dumneavoastră achitați doar acele module care le luați. Din punctul meu de vedere, acele 600 de euro anual, cât a fost pentru domnul ăsta abonamentul, în raport cu impactul economic care îl poate avea digitalizarea, este o investiție mică. Deci vorbim de o investiție inițială la nivelul câtorva mii de euro, care poate avea un impact de câteva zeci de mii de euro în primul an. Doar din economiile de timp, din economiile de carburant, din corectitudinea lucrărilor făcute, dozajelor aplicate și, cel mai important, pur și simplu din posibilitatea de a avea monitorizarea aceasta mult mai rapidă și mult mai directă. Spre exemplu, avem acum un modul care nu a fost prezentat aici, cred că o să fie deja începând cu luna iulie, modulul multifarming. Este un modul care l-am dezvoltat reieșind acum este în fază finală de testare. Este un modul care vine ca solicitare a fermierilor din lipsă de specialiști agronomi. Deci îi spun, eu sunt un fermier, un investitor, am 70 de hectare de alun, vecinul meu are 50 de hectare de alun, suntem 4-5 fermieri în zona aceasta, nu avem un inginer specialist care să vină să ne recomande. De exemplu, este domnul Alexandru din Republica Moldova, eu am o fermă undeva în Ucraina, eu vreau să aplic la serviciile dumnealui, dar nu este așa de ușor. Modulul multifarming permite acestor, să spunem așa, liberi profesioniști să monitorizeze mai multe ferme. Modulul a apărut dintr-o simplă discuție, un specialist agronom care a spus că el are 7 fermieri la cărora le prestează servicii, el este foarte mulțumit de impactul economic asupra bugetului familiei sale, el nu este mulțumit de viteza de reacție a fermierilor. Când el spune, eu dimineața le spun că ei trebuie să facă o anumită lucrare, în după amiaza zilei în care au trebuit să facă lucrarea, eu îi întreb dacă au făcut-o, eu au spus că nu. Din varii motive. Nu au avut timp, au uitat, nu a venit tractoristul, s-a stricat utilajul. Și el spune, eu informația aceasta nu o am. Eu ulterior toate deciziile le iau din lipsa aceasta de informații. Cu modulul Multifarm, anul trecut, doar din spunem așa, această viteză de luare a deciziilor și din posibilitatea de a urmări lucrările efectuate, domnul ăsta spune că fiecare fermier pe care el deservește a avut un impact economic de aproximativ 10.000 de euro. Doar din posibilitatea de a urmări efectuarea lucrărilor și de a avea informația la zi, să spunem așa. Asta dacă vorbim de costuri și efectele economice. Mersi. A apărut o întrebare în chat. Bună ziua, ați putea să ne expuneți careva dezavantaje pe care le-ați depistat în timp la această aplicație? Nu este atât dezavantajul aplicației, cât... Dar ok, să spunem că este dezavantajul aplicației. Noi, cum a menționat și Alexandru, când vorbim de investiție inițială sau de un cost care trebuie să-l suporte un fermier, ne raportăm la suprafața care o prelucrează, numărul de culturi și așa mai departe. Avem clienți care, spunem așa, așteptările de la aplicație au spus că au fost mult mai mari din ce considerent. Au luat un anumit set de senzori, l-au amplasat în câmp și spun că păi da, dar câmpurile mele sunt mult mai vaste, respectiv senzorii dumneavoastră au o rază de acțiune de doar 3 km și ei nu mi-au arătat dăunătorii din câmpul numărul 2, spre exemplu, dar doar din câmpul numărul 1. Deci noi putem să venim cu recomandări
trebuie să luați nu un senzor, ci 2, 3, 4. Pentru că noi spunem, cu cât mai multe date colectăm, cu atât mai precise sunt pronosticurile care le oferă aplicația. Am spus chiar și ieri în timpul prezentării, noi la moment, din păcate, nu putem elimina factorul uman. Adică dumneavoastră aveți acces la informația care vă prezintă platforma, aveți acces la informația care vă prezintă senzorii, dar deciziile finale oricum le luați dumneavoastră. Deci dezavantajul, dacă putem să spunem așa, a platformei la moment este că noi venim cu recomandări care în unele cazuri poate să nu fie sustenabile 100%, din considerentul că colectăm informațiile de la anumiți senzori care poate fi amplasat, senzorul colectează datele dintr-o zonă, iar fermierul raportează acea zonă la mai multe câmpuri. Deci, asta ar fi dezavantajul, că totuși recomandările sunt recomandări și ele nu garantează 100% impactul scontat de client. Mulțumesc. Încă o întrebare de la Brenici Stefania. Am vrut să întreb dacă această aplicație poate fi ajustată la cerințele unei mini-vinării cu pădgorii de 10 hectare și dacă în Moldova deja sunt astfel de proiecte implementate. Da, ea poate fi ajustată. Din câte știu eu, în Moldova nu avem deocamdată astfel de proiecte. În România este în desfășurare un proiect pe o podgorie destul de mare. În principiu, noi spunem că o astfel de aplicație își are impactul masiv în culturile specifice. Că dacă vorbim de cultură mare, adică de agricultura clasică, unde se cultivă porumb, grâu, floare și mai departe, open field, cum spunem noi, impactul ei nu este așa de mare. Din contra, în fermele care sunt cultivatori de produse specifice, viță de vie, fructe, legumicultură, unde fiecare, spunem așa, factor are un impact masiv asupra rezultatului final, cu atât mai recomandabil este să utilizați o astfel de platformă. Avem foarte mulți clienți în Italia care sunt într-adevăr, pentru că și Italia este o țară cu o cultură a vinului specifică. Avem foarte mulți clienți viticultori cu suprafețe foarte mici, cu atât mai mult dacă vorbim de o suprafață de doar 10 hectare, investiția inițială în senzor nu o să fie foarte costisitoare, pentru că e o suprafață care o puteți monitoriza cu o stație meteo și 1-2 senzori de primari. Și respectiv o să aveți un control mult mai mult al fermei. Mai mult decât atât, că acum avem fermieri care, din domeniul viticulturii, care, spunem așa, utilizează platforma nu doar în fazele inițiale de, nu știu, prelucrare, protecție și mai departe, ci inclusiv în faza de recoltare, pentru că în baza informațiilor de la senzori pot trage concluzii privind calitatea strugurilor, da, într-un anumit moment de timp și ei iau o decizie când să recolteze. Mulțumesc, sper că a primit doamna Brenici răspunsul la întrebare. Eu aș avea o întrebare, pentru că am descărcat aplicația când ați făcut prezentarea, eram curioasă cum funcționează, deși nu sunt fermier, nu am nici, da, deci am făcut doar așa testat simplu. Vedeam că aveți posibilitatea de a accesa acest suport prin chat. Ce presupune acest suport prin chat pentru utilizatorii, să spunem, non-pro, da, care accesează gratuit această aplicație? Suportul acesta prin chat, care la moment noi suntem în căutarea unei persoane care o să-l facă în limba română inclusiv, pentru că la moment este în engleză, italiană, mai multe limbi de circulație internațională, dar pentru România și Republica Moldova vrem să avem o persoană care vorbește româna, eventual și rusa, în considerație Republica Moldova. Dacă vorbim de modulele gratuite, se referă la probleme de gestionare sau de lucru cu aplicația. Dacă ne referim la modulele Pro, sunt informații privind setări senzor, amplasare senzor și, spun așa, mai mult se referă la situațiile de ajustare a platformei.
Deci, la moment nu avem suport prin chat la partea noastră agronomică ca să fie o persoană disponibilă care să vă poată da sfaturi agronomice online, să spunem așa. Pentru asta am făcut aplicația. Am înțeles, vă mulțumesc. Dacă mai sunt întrebări, vă rog. Din câte văd, lumea este pasivă sau timidă. În orice caz, sunt sigură că datele noastre de contact pe care le-ați împărtășit sunt deja notate de către participanții noștri, plus au toți posibilitatea să acceseze și pagina iFarm, să vadă cum funcționează. În chat am încurajat de la începutul acestui webinar să descărcați aplicația pentru a vedea cum funcționează, pentru a testa cel puțin aplicabilitatea ei. Respectiv, așa cum ne-au spus speakerii noștri, avem suport din partea domnului Alexandru care ne-ar putea ajuta, da, cum ar funcționa sau cum putem să utilizăm mai bine această aplicație. Respectiv, încurajez pe toți cel puțin să încerce un test drive pentru aplicația Data. Dacă nu mai sunt... Chiar invităm la noi în gospodărie. Perfect. Lumea să vină să le arătăm cum funcționează, să vadă stațiile meteo, amplasarea. Totodată, pe data de 8-9 la ziua fructilor, o să fim expuși cu stand-ul la expoziție, vin și niște experți din digitalizare să avem prezenți, care să fie speaker, să discutăm mai mult despre educație în digitalizare. Suntem deschiși la informație, vă așteptăm, sunați, cu mare drag putem ajuta. Perfect, mulțumim, la sigur o să profităm de această invitație. Dacă nu mai sunt întrebări, pe final aș ruga să vă conectați camerele pentru că practic suntem tot timpul online și aș vrea să facem o poză cel puțin pentru a salva acest moment. Domnul Moscolenco, ați putea deja să nu mai faceți partajare ca să nu apară întreaga, toată posibilitatea. Așa, vă rog frumos, mai îndrăzneți, suntem aici toți deschiși. Ce frumos să vezi oameni frumoși din spatele ecranelor, pentru că acest networking este perfect, pentru că ne salvează din timp, dar ne taie din comunicare. Vă mulțumesc frumos! Vă mulțumim mult! Foarte util și interesant. O zi bună în continuare! Vă mulțumesc și eu pentru atenție. Mulțumim speakerilor, mulțumim participanților. Nu uitați că Academia Smart Farming își continuă activitatea. Urmează încă o serie de 2 webinare și ulterior o vizită în teren. De aceea vă invităm să urmăriți pagina Centrului de Consultanță în Afaceri și respectiv cei care deja s-au înregistrat vor primi toate detaliile pe e-mail și tot timpul, în calitate de manager acestui proiect, vă sunt disponibilă la telefon. Datele de contact ale mele le aveți deja prin toate e-mail-urile remise de mine. Așa că cu mare drag vă ajut și vă ofer informațiile necesare. Și respectiv și speakerii noștri la fel sunt deschiși spre a vă oferi informații suplimentare în cazul în care aveți nevoie de careva ghidaj cu privire la utilizarea acestei aplicații. Mulțumesc frumos, o zi minunată tuturor! Se apropie weekendul, așa că sperăm că o să fie un weekend frumos, fără ploaie și cu soare și ne revedem curând. O zi bună tuturor și mulțumesc! La revedere! O zi bună și succes tuturor! Mulțumesc! Bună sănătate tuturor! Frumoasă!